Salutare tuturor! Astăzi am revenit cu un update la acvariu pornit acum aproape 3 săptămâni. Singurele viețuitoare adăugate până acum sunt niște mergi maidanezi și 3 ancistuși care m-au ajutat la curățarea infecției fungice apărute pe lemne, lucru absolut normal la cele folosite pentru prima oară într-un acvariu. Aceasta nu afectează peștii, dar deranjează din punct de vedere vizual, având aspectul unei gelatine care îmbracă lemnul. Un alt lucru care face ca imaginea acvariului să nu fie cea mai bună a fost apariția diatomeelor, care apar de cele mai multe ori în primele săptămâni de viață la unui acvariu. Acestea se prezintă sub forma unei pelicule maronii și îmbracă toată suprafața acvariului. Aveți puțină răbdare, aceasta va dispărea de la sine, după cum aproape a făcut-o și la mine. Plantele par să se acomodeze. Va urma o tunsoare în care voi îndepărta o parte dintre frunzele criptocorinelor care au tendința de a se topi atunci când planta a fost introdusă într-un mediu nou. Întrucât l-am neglijat în ultima săptămână, o să urmeze și un schimb mare de apă pentru a îndepărta mizeria care s-a adunat. Să trecem la treabă.